Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. O ursoaică din Comănești pe paginile unui ziar din Austria. Număr record de participanți la Festivalul Urșilor de la Dofteana. Onești, mega concert Hathaway și inaugurarea piațetei Catedralei de anul nou. O ursoaică de la festivalul din Comănești a apărut pe paginile unui ziar din Austria. O tânără care a jucat pielea ursului la festivalul de la Comănești a ajuns pe prima pagina unui ziar din Austria în ediția de pe 1 ianuarie 2024. Mai mulți comăneșteni au distribuit și redistribuit postarea, în speranța că cei care o recunosc pe tânără să o eticheteze. În urma apelului lansat, telespectatorii au identificat-o ca fiind o tânără din Comănești, din cartierul Podina, care de fapt i-a impresionat pe cei mai mulți. Mii de oameni au fost ca într-o explozie de bucurie și au sărbătorit trecerea dintre ani, cel mai spectaculos și memorabil din ultimii ani din istoria municipiului Onești. Evenimentul a oferit o experiență de neuitat, îmbinând muzica incitantă a lui Hathaway cu un impresionant spectacol de lasere și efecte speciale. Bună seara și bine ați venit la cel mai frumos concert și mai mare organizat la Onești vreodată. În această seară, pe ritmuri Hathaway, vom sărbători atât trecerea în noul an, cât și inaugurarea acestei frumoase piațete. Un proiect la care am ținut foarte mult, un proiect pe care l-am demarat în anul 2012 cu proiectarea și care s-a încheiat în urmă cu o zi. Un proiect la care s-a muncit foarte mult, contra cronometru, și s-a putut realiza în doar 6 luni. Un proiect care a întâmpinat foarte multe obstacole, foarte multe piedici. Iar când vorbesc de piedici și obstacole, nu mă refer doar la timpul scurt în care s-a realizat acest proiect, ci și la faptul că la începutul anului nu dispuneam de sumele necesare totale. Finanțarea europeană a fost mult mai mică decât valoarea proiectului investiției și atunci eram în situația fie de a îndatora orașul, fie de a cere sprijin. Iar Dumnezeu a făcut minuni prin oameni, iar sprijinul nu a întârziat să vină. Am primit o finanțare de 2 milioane de euro din partea Consiliului Județean la inițiativa președintelui Consiliului Județean, domnul Valentin Ivancea, și nu a fost singura finanțare. În acest an, Consiliul Județean, în mai multe proiecte, ne-a susținut cu peste 35 de milioane de lei. În această seară, chiar dacă nu este oneștean, domnul președinte a ținut să fie aici alături de noi pentru că iubește Oneștiul și pentru că este singurul oraș din județ unde se organizează un asemenea concert, dar nu ăsta este motivul principal. Prețuiește Oneștiul, îi place să fie la Onești și de asta este și în această seară. Cu permisiunea dumneavoastră vreau să-l invit să vă transmită un gând. Vă mulțumesc, domnule președinte! Bună seara, domnule primar! Bună seara, Onești! În seara asta sunt oneștean, să știți. În seara asta, datorită domnului primar, care este un om extraordinar, un om extrem de tenace, un bun organizator, a făcut de așa natură, nu doar datorită finanțării Consiliului Județean, ca această piațetă să fie extraordinar de frumoasă, și să putem spune că anul care a trecut, într-adevăr, este un an bun pentru Onești. Și anul care va veni, ne dorim să fie cel puțin la fel de bun. Vă mulțumesc, domnule primar, pentru invitație și pentru onoarea de a fi astăzi, la trecerea dintre ani, cu dumneavoastră, împreună cu dumneavoastră, și să știți că sunt extrem de impresionant cât de mulți oameni sunt alături
la trecerea dintre ani în Onești. Vă mulțumesc și vă doresc un an cât mai bun, cu sănătate și să vă binecuvânteze Dumnezeu cu tot ce este mai bun. Mulțumesc! Pentru că meritați a fost deviza care a animat această sărbătoare grandioasă, megaconcertul a adus în prim plan hituri care au marcat generații. Iar pe ritmurile indiscutabile ale melodiei What's His Love, Oneștiul a dat startul unei petreceri de neuitat. Locul de desfășurare a fost chiar piațeta catedralei, iar evenimentul a marcat nu doar sfârșitul unui an, ci și un nou început pentru comunitatea oneșteană. Festivalul urșilor de la Comănești a dat startul pe Valea Trotușului la Urși. Festivalul de date în obiceiuri strămoșești din Comănești a desfășurat pe 30 decembrie și se află la a 26-a ediție. Acesta a strălucit ca lider de audiență, captivând publicul prin numărul impresionant de spectatori, distribuiri și comentarii. Atractivitatea evenimentului se datorează participării celor mai talentați artiști veniți nu doar din județul Bacău, ci și din județele învecinate. Și anul acesta au fost un număr record de participanți, iar ca public spectator, parcul orașului Comănești a fost unul neîncăpător. Un mare număr de oficialități au fost la evenimentul de la Comănești. Este vorba de ministrul mediului Mircea Fechet, deputata de Bacău Cătălina Ciofu, subprefectul județului Bacău Narcis Jitaru și mulți alții. Bine ați venit la festivalul de datin și obiceiul strămoșești și sperăm, dacă ne ține Dumnezeu sănătoși, să putem participa în fiecare an și așa cum este și anul ăsta de frumos, așa este în fiecare an. Ne bucurăm de prezența unor invitați deosebiți la noi astăzi aici. Îl avem invitat pe domnul profesor Lascăr, care este prezent și se bucură că este în mijlocul nostru și ne bucurăm și noi mai mult decât dumnealui, decât domnia sa, și vă rugăm să-l aplaudați cu mare, mare drag. La mulți ani, Comănești! Mulțumim, domnul profesor! Câte vieți ați salvat dumneavoastră din orașul nostru, nu avem putere și posibilitatea să trăim cu toții la un loc, să vă putem răsplăti eforturile și ceea ce ați făcut dumneavoastră pentru noi toți. Domnul ministru Mircea Fechet este prezent alături de noi, de asemenea doamna deputat Cătălina Ciofu, domnul subprefect Narcis Jitaru, domnul subprefect Gabriel Lupu, domnul general Florea, domnul general Apostol, nu știu, sunt foarte mulți, foarte multe oficialități locale, centrale, județene, cărora le mulțumim foarte mult pentru participare și pe care îi invităm cu mare drag de fiecare dată. Și pentru că astăzi avem o zi atât de frumoasă, sperăm să ne bucurăm de acest eveniment și sperăm să plecăm cu inima încărcată, așa cum ne-a cântat adineori Marius Poială, să nu uităm că suntem români, să nu uităm meleagurile noastre, chiar dacă nevoile ne-au împins să lucrăm prin alte țări, prin alte zări și prin alte meleaguri, să dea Dumnezeu să ne putem întoarce sănătoși acasă, pentru că aici este casa noastră și aici ne dorim cu toții să trăim. Și pentru că mai sunt anumite discuții pe diverse domenii, că am vrea să facem mai mult. Cei care sunt atât de doritori și sunt nerăbdători, vreau să le spun că trebuie să mulțească cel puțin cu 100, cu 1000 dorința și nerăbdarea mea de a face cât mai multe, pentru că atunci când veniți acasă să găsiți orașul înfloritor. Este înfloritor și acum și este așa cum ne-am dorit noi, dar mai sunt într-adevăr multe de făcut. Așa cum am spus și anul trecut, începând cu decembrie 2022, de un an de zile, prin hotărâre de guvern am devenit oraș turistic. Pentru ca noi să ne desfășurăm activitățile și a ne extinde domeniile de activitate și pe domeniul turismului, este nevoie să investim în această infrastructură de turism, este nevoie ca noi să ne gândim perspectiva noastră a Comăneștiului pentru a dezvolta turismul și una din oportunitățile acestea este de a putea crea condiții de dezvoltare, de construire a unor zone turistice și cea mai bună pentru acest lucru este zona Văii Șupanului până la stația Lapoș. Este o glumă și o
pare o glumă la primă vedere că am putea să construim o telecabină, să facem infrastructură a drumurilor bună, să putem construi până sus acolo la cota 1337, dar noi ca oraș turistic această oportunitate o avem unică pentru noi. Unică. Altă oportunitate nu există. Și nu este imposibil să facem această infrastructură și nu este imposibil să facem o telecabină, să facem o pârtie deschisă, să facem un ski bob în zona Galion, unde avem cea mai mare pădure parc din România, este printre cele mai mari păduri parc din România. Avem 100 de hectare pădure parc la Galion, unde și acolo putem să dezvoltăm ceea ce au făcut cei de la Ghimeș, ski bob-ul de la Ghimeș, putem să-l facem foarte, foarte ușor și la Comănești. Și atunci o să vedeți dumneavoastră că cei care vin la acest festival deosebit vor veni ca să petreacă zilele de sfârșit de an, sărbători de Crăciun, sărbători de Revelion, sărbători de unde sunt festivalul, unde, când este festivalul de datin, să petreacă la noi în această zonă turistică, pentru că, așa cum v-am spus, am devenit oraș turistic de interes local. Mai departe nu vă spun că dacă v-aș spune acum prea multe, ar zice lumea că mă laud. Că avem proiecte în derulare în valoare de 126 de milioane de euro. Că avem de cofinanțat aceste proiecte cu 10% din valoare în medie, deci înseamnă că aproape 13 milioane de euro trebuie să cofinanțăm de la bugetul local. Lucrurile acestea sunt necesare pentru dezvoltarea noastră a orașului Comănești. Nu putem să facem nimic prin fonduri proprii, pentru că dacă investim din fonduri proprii, investim un leu, avem investiție de un leu. Dacă investim de la bugetul Uniunii Europene, prin fonduri europene, 10 lei, avem investiții de un leu. Deci un leu putem să facem 10 investiții de 10 milioane de euro și să punem doar 1 milion de euro de la bugetul local. Domnule primar Viorel Miron, distinse oficialități, dragi comăneșteni, probabil că ar fi putut domnul primar să vorbească despre investițiile din orașul Comănești, să vorbească despre toate proiectele finanțate cu fonduri europene, cât timp ar fi defilat toate aceste cete și poate încă ar mai fi avut ceva de spus. Însă, pentru că suntem într-un moment de sărbătoare, suntem la sfârșit de an și am ascultat și eu, la fel ca dumneavoastră, acest cântec minunat mai devreme, Nu uita că ești român, eu cred că nu există mod mai ușor de a ne aminti că suntem români, de a păstra vie această memorie, decât folosindu-ne de aceste datini, de aceste obiceiuri foarte frumoase, motiv pentru care îi mulțumesc încă o dată domnului primar Viorel Miron, pentru că de peste 20 de ani investește și păstrează vie această tradiție. Așadar, aștept și eu să văd toate aceste cete, motiv pentru care încă o dată vă spun la mulți ani, dragi români, la mulți ani, dragi băcăuani, la mulți ani, dragi comăneșteni! Obținerea titlului de cei mai buni la Comănești a devenit o sursă de motivație crescândă pentru cei care urcă an de an pe scena festivalului. Pregătirea meticuloasă este evidentă, iar aceasta nu se datorează doar dorinței de a câștiga aprecierea publicului, ci și a premiilor consistente în bani, oferindu-le participanților o validare a eforturilor susținute. În privința cifrelor, festivalul de la Comănești a avut un impact semnificativ, atrăgând peste 187.000 de participanți, iar vizualizările au depășit 191.000, cu peste 16.600 de reacții, inclusiv aprecieri, inimioare și stele, aproape 2.600 de comentarii și peste 1.700 de distribuiri, evenimentul a generat o implicare masivă din partea publicului. De-a lungul anilor, zeci de jurnaliști și fotografi din diverse colțuri ale lumii, din Japonia până în America, au călătorit la Comănești pentru a documenta și a transmite lumii întregi tradiționalul jucat al pieii de urs. Această manifestare autentică și captivantă
Constantă continuă să atragă atenția și să aducă lumii întregi frumusețea și autenticitatea datinilor și obiceiurilor strămoșești. Câteva mii de dofteneni s-au adunat în fața primăriei comunei Dofteana pe 31 decembrie de la ora 11. Cu toții așteptau nerăbdător deschiderea oficială a festivalului. În fiecare an în deschidere participanții au pregătit câte o surpriză. Așadar, anul acesta, ansamblul condus de profesorii Gâtu au deschis festivalul suflând în buciume, precum odinioară suflau moșii și strămoșii noștri. Bună ziua, Dofteana! Bună ziua, oameni buni! Ansamblul folcloric dat în Trotușene al comunei noastre se apropie de finalul programului cu interpretarea dansului măștilor. Vă dorim tuturor un an bun, cu sănătate, cu împliniri în tot ceea ce vă doriți dumneavoastră. Înainte să pornim dansul măștilor, vrem să mulțumim domnului primar, doamnei viceprimar, domnilor consilieri din conducerea primăriei noastre că au reușit anul acesta să organizeze acest minunat festival de tradiții și obiceiuri la final de an. Noi, ansamblul dat în Trotușene, v-am obișnuit în fiecare an să vă prezentăm câte o surpriză. Anul acesta am venit cu aceste buciume pe care le-am achiziționat din inima țării moților de la un meșter popular care le-a confecționat special pentru noi. Am avut împliniri tot anul în spectacole pe plan local, județean, interjudețean și internațional prin participarea la Festivalul Internațional de Folclor din Grecia, de la Paralia Caterinii. Și cea mai mare realizare a noastră a fost faptul că am fost desemnați ca reprezentanți unici ai zonei istorice Moldova la sărbătorirea Zilei Naționale a României, 1 decembrie, la Alba Iulia. Vreau să vă spun că acolo publicul numeros prezent a cântat, a dansat alături de noi, în așa fel încât Comuna Dofteana a fost cunoscută în întreaga țară prin ceea ce reprezintă ea la nivelul județului Bacău și la nivelul folclorului moldovenesc. Suntem deosebit de mândri și, domnule primar, vă promitem că acolo unde noi vom ajunge în anul 2024, Comuna Dofteana va fi dusă la înălțime prin valorile sale, prin tot ceea ce dumneavoastră împreună cu conducerea comunei reușiți să realizați de-a lungul unui întreg an. Vă dorim încă o dată sănătate multă și bucurați-vă de această zi minunată. Odată cu apariția primei cete de urs, piațeta primăriei a fost paralizată. Toți urmăreau jocul urșilor, al irozilor, dar și ritmul dobelor. Este o adevărată competiție între sate de a fi din ce în ce mai bun, iar aplauzele celor din public îi desemnează pe câștigători. Vreau să mulțumesc tuturor celor care s-au implicat ca această ceată să iese cât se poate de frumoasă, așa cum vedeți dumneavoastră. Dar în mod special vreau să-i mulțumesc lui Florin Camară. El s-a policlit aici ca arbit, nu știu câtă multă lume îl cunoaște, dar lui așa îi spune Florin Camară. Florin Camară, te rog să vii alături de mine aici. Este un om foarte inimos, un om de acțiune, un om priceput și un om care i-a plăcut și îi plac datini și obiceiuri de anul nou și nu numai. De fiecare dată a venit cu întreaga familie, cu copilajul cel mic, cu toții au venit prezenți aici să ducă mai departe aceste date și obiceiuri din Comuna Dofteana și în special din satul Cucuieț. Vedeți dumneavoastră, a adus acei irozi frumoși pe care îi invit pe scenă, vă rog toți irozi să veniți pe scenă, toți o apă și un pământ, formate numai din fete, așa, cu îmbrăcăminte identică atât unul cât și celălalt, motiv pentru care dumnealor au fost și în dimineața aceasta în Comuna Parava, cred că zic bine, au fost la Consiliul Județean, acolo unde au reprezentat, iar până seara la ora 7, sărăcuțe de ei,
au stat pe scena de la Comănești, unde au venit cu premiul special, așa cum vă spuneam, și premiul de excelență care a fost dat pentru irozii din Dofteana. Vreau să le mulțumesc în mod special pentru faptul că s-au format într-un timp record cât se poate de repede, au făcut repetiții așa cum au putut ei în legile lor, pentru că ei fac parte din satul Cucuieț, așa cum toți cei din Dofteana sunt oameni harnici, oameni de bază, dar satul Cucuieț nu le spune degeaba lăcuste, întrucât ei sunt săritori și vedeți în ce formă au venit aici. Le mulțumesc foarte mult, invit alături de mine aici pe scenă să vină cei care premiază, să vină cu premiul să-i înmânez lui Florin, cu colacul, cu șampania și, bineînțeles, ei au dreptul și vor să primească mult mai mult. Anul acesta au primit cât au primit și în alți ani. Poftim, Florin, te rog frumos să ai continuitate în toți anii. Îți vom fi alături de fiecare dată. Poftim și banii. Vă mulțumesc, băieți! Vă doresc multă sănătate, revenim plăcut! De câțiva ani, Comuna Gura Văii devine martora unei tradiții întrăgite și a unui eveniment care adună comunitatea într-o atmosferă plină de date și obiceiuri strămoșești. Primăria Gura Văii și Consiliul Local au susținut sărbătoarea datinilor și obiceiurilor. Un moment de conservare a rădăcinilor culturale specifice comunei, dar și regiunii Văii Trotușului. Cu o invitație deschisă către toate formațiile și grupurile talentate, organizatorii încurajează contribuția la acest eveniment unic. Avem invitați numeroși, avem oficialități, avem o grămadă de oaspeți, prieteni vechi, dar și figuri mai noi. Fapt pentru care o să vă spun că, fiind ultima zi din an, să fim bucuroși și fericiți că am ajuns la această etapă. Să știți că nu e un lucru puțin, că Dumnezeu a îngăduit ca astăzi să fim în viață, să fim sănătoși, să fim bucuroși. Sunt convins că pe parcursul anului cineva a pierdut pe cineva drag. De aceea, astăzi aș vrea să fim cu gândul și la înaintașii noștri, dar și cu gândul la cei care nu mai sunt astăzi printre noi. Printre invitații de seamă de astăzi, din partea oficialităților, înainte de a fi un oficial, este un prieten al Comunei Gura Văii. Îl avem pe domnul vicepreședinte al Consiliului Județean, domnul Gelu Panfil, un colaborator permanent a ceea ce a însemnat dezvoltarea Comunei Gura Văii în acești 3 ani de când suntem împreună la conducere. Prin vocea dumnealui, la nivelul Consiliului Județean Bacău, Comuna Gura Văii a fost promovată și susținută din toate punctele de vedere. Un alt prieten, am să-i spun prima dată, și colaborator al Comunei Gura Văii, domnul Daniel Munteanu, consilier județean în cadrul Consiliului Județean, este omul care votează, da, și susține și el necondiționat proiectele Comunei Gura Văii. Pe Dănuț îl cunoașteți, sau parte dintre voi îl cunoașteți, nu doar pentru cariera politică, ea fiind una de scurtă durată, ci pentru cariera fotbalistică. Un internațional al Ligii 1, un campion cu multe prezențe în Liga 1, cu goluri înscrise, ați auzit de Unirea Urziceni, Oțelul Galați, acestea fiind doar 2 dintre echipele mari la care a jucat, este și el astăzi printre noi. Le spun bun venit celor doi, la fel cum vă spun bun venit tuturor. Salut prezența domnului secretar general, salut prezența consilierilor locali din cadrul Consiliului Local Gura Văii. Consiliul Local care a susținut și va susține, sunt convins, în permanență astfel de evenimente. Au fost aduse în prim plan momentele artistice autentice, precum jocul cailor, urșilor, caprei, colindelor, urătorilor, plugușoarelor și scenetelor, care să vibreze cu sufletul locului și cu bucuria trecerii dintre ani. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo.
Duminică 7 ianuarie, vremea se răcește, cerul va fi noros și sunt șanse mari de ploaie. Maxima zilei nu trece de 5 grade Celsius, iar noaptea minima scade până la minus 4 grade Celsius. Luni 8 ianuarie, vremea continuă să se răcească, ne întoarcem la temperaturi specifice acestei perioade. Cerul va fi în cea mai mare parte acoperit de nori, pe alocuri va ninge, maxima zilei nu trece de minus 2 grade Celsius, iar noaptea minima scade până la minus 10 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.